Certificatul VDI. Ce este și cine trebuie să-l aibă? Asta explic în acest video. VDI 2700 este un standard german privind asigurarea încărcăturii în transporturile rutiere. Două capitole din VDI se adresează autotransportoarelor rutiere și au fost modificate în septembrie 2024. Este vorba despre VDI 2708.1, care se referă la transportul rutier de autoturisme și minivanuri, și VDI 2708.2, care se referă la transportul rutier de vehicule comerciale grele. Aceste noi reguli trebuie să fie respectate de toate transportoarele auto care circulă pe teritoriul Germaniei sau tranzitează teritoriul Germaniei, indiferent de țara de înmatriculare. Noile reguli VDI prevăd standarde suplimentare de siguranță pe care trebuie să le îndeplinească platformele de transport auto, chingile de ancorare și nișele pentru roțile autovehiculelor transportate. Dovada că autoplatforma respectă noul standard se face prin acest certificat VDI 2700 despre care vorbește toată lumea acum. Certificatele de conformitate VDI se pot obține în general de la producătorul platformei auto, de exemplu LOR sau de la Rolfo. Procedura de obținere a certificatului pare destul de simplă. Mai întâi, autotransportorul trebuie să fie dus la un laborator acreditat TÜV sau DEKRA ca să se verifice conformitatea cu noul standard. Această inspecție privind conformitatea se poate face și la un laborator autorizat al constructorului auto platformei, de exemplu la LOR, sau se poate inspecta și pe cont propriu. Pe site-urile constructorilor de autoplatforme se găsesc instrucțiuni și modele de declarație pe proprie răspundere. Acest raport de inspecție se trimite la constructorul autoplatformei, care eliberează certificatul de conformitate VDI. Pentru ca autotransportorul să treacă de această inspecție, el trebuie să fie echipat conform noilor standarde 8.1 și 8.2. Deci kitul de bord trebuie să fie completat cu chingi și echipamente de blocare a roților conforme cu noul standard. În rezumat, ce este acest document VDI 2700 despre care se vorbește prin parcări? Un certificat de conformitate care se cere în Germania. Cine trebuie să-l aibă? Orice transportor auto. Dacă nu transporti mașini, nu trebuie. De unde se poate obține acest certificat? De la producătorul platformei de transport auto. Când îți trebuie acest certificat? Când transporti mașini în Germania. Dacă transporti mașini, iar ruta ta nu tranzitează Germania, nu trebuie. Sper ca informația să vă fie de folos. Profit de ocazie și vă invit la cursurile mele la atestate. Dacă te pregătești pentru examenul ACPI, în fiecare joi facem meditații pentru proba scrisă, studiul de caz, informații și înscrieri pe atestaterutiere.ro. Drumuri bune vă doresc!